Bună ziua și bine ați venit la un nou webinar marca Festo. Acest webinar o să fie diferit față de ceea ce v-am obișnuit până acum, pentru că astăzi eu, Alexandru Croitoru, avându-l alături pe colegul meu Bogdan Nicolescu, o să facem o dezbatere referitoare la un subiect de actualitate și anume acționări pneumatice versus acționări electrice, aplicații și trenduri în industrie. Atât eu cât și Bogdan facem parte din departamentul tehnic Festo România. Eu sunt responsabil pe partea de pneumatică, iar Bogdan este responsabil pe partea de acționări electromecanice. Bună ziua tuturor și din partea mea. Mulțumesc pentru prezența număr atât de mare și mulțumesc are pentru introducere. Haideți să începem. Pentru astăzi, cuprinsul sesiunii va include în primul rând un capitol scurt de introducere, mai apoi o să trecem printr-o argumentație a acestei teme de electric versus pneumatic. Vă vom prezenta gama de acționări electromecanice Festo, un scurt overview asupra elementelor de acționare și în partea de pneumatică, soluții de alegere și dimensionare Festo, câteva aplicații industriale specifice cu anumite informații legate de dimensionare, alegere, costuri și așa mai departe, concluziile de final și, bineînțeles, cum am obișnuit, sesiunea de Q&A. Ca să începem, trebuie să privim la ceea ce se întâmplă în interiorul fabricilor și a liniilor de producție mai exact. Cerințele pentru noile linii de producție sunt din ce în ce mai complexe și astfel trebuie să ne asigurăm că oferim cea mai bună soluție posibilă pentru realizarea sarcinilor. Cele mai multe aplicații lineare, la nivelul automatizării și a proceselor de manipulare, sunt realizate cu ajutorul echipamentelor pneumatice și sau electromecanice. Așa este. Acest lucru înseamnă că inginerii se confruntă frecvent cu provocarea de a găsi soluția cea mai potrivită pentru o aplicație specifică, atunci când planifică și proiectează utilaje sau linii de producție. În această prezentare vom încerca să dezbatem punctele importante care trebuie să luate în considerare atunci când vine vorba de alegerea tehnologiei potrivite. Producătorii de utilaje, din ce am observat, au în general o gamă de soluții diferite de automatizare pneumatică și electromecanică atunci când implementează o sarcină de automatizare. Cu toate acestea, nu cred că există sfaturi generale cu privire la momentul în care sunt utilizate de obicei diferite tehnologii sau modalitatea în care le alegem. Drept urmare, utilizatorul se confruntă frecvent cu întrebarea ce tehnologie de automatizare este cea mai potrivită din punct de vedere tehnic, economic, în funcție de cerințele individuale. În plus, fiecare tehnologie de acționare are, bineînțeles, și propriile sale modele sau forme de acționare pe care utilizatorul trebuie să le ia în considerare. Vă propunem în acest slide să ne formăm o imagine de ansamblu asupra tipurilor de acționări pneumatice și electromecanice. Să începem totuși cu cele pneumatice. În cazul acționărilor pneumatice avem o varietate destul de mare de acționări. Avem cilindri cu tijă, cilindri fără tijă, cilindri oscilanți, nu rotativi, cilindri ghidați și partea de gripări. Acționările pneumatice nu au astfel de separare între sistemul mecanic și acționar. De asemenea, sistemul mecanic al unui cilindru pneumatic execută funcția de acționare. Aceasta înseamnă că acționarele pneumatice au nevoie de mult mai puțin spațiu, ceea ce le face foarte potrivite pentru aplicații în care spațiul joacă un rol central. După cum vedeți, deja încep să apară primele contre între acționările mecanice, pneumatice și cele electrice. Nu răspund momentan la provocări, dar haideți să vedem și la acționările electrice. În cazul acționărilor electromecanice, avem tot așa o gamă foarte variată, bineînțeles, cilindri fără tijă, binecunoscute la axe electromecanice, cilindri cu tijă, cilindri cu ghidaj integrat, module rotative, axe de tip Omega,
gripere și, bineînțeles, avem și sisteme de tip handling în care realizăm combinații de astfel de axe. În cadrul sistemelor electromecanice le avem pe cele bine cunoscute, deja acționări electromecanice cu curea și cu șurub cu bile, acționate de motoare servo sau motoare pas cu pas, însă avem și această gamă de Simplified Motion Series pentru mișcări liniare și rotative între două poziții finale, dacă vă amintiți webinarul din seria de webinarii trecute. Avem această gamă, să zicem, deja intermediară între acționări pneumatice și acționări electromecanice. Actuatoarele electrice vin în mai multe versiuni diferite, de regulă mișcarea rotativă a motorului ca principiu, fiind transformată într-o mișcare liniară de un sistem mecanic. Multe aplicații industriale necesită deplasări ciclice între două puncte definite. În cazul acționărilor pneumatice, vorbim despre capetele de cursă. Este un caz tipic pentru utilizarea acționărilor pneumatice, datorită capacității lor de a efectua o mișcare simplă, punct la punct, cu foarte puțin efort. Dacă însă trebuie să abordăm două sau mai multe poziții, se folosesc cel mai adesea sisteme de acționare electromecanică. Aceste sisteme pot aborda practic un număr aproape nelimitat de puncte intermediare, având de asemenea posibilitatea să parametrizăm foarte ușor profilul de mișcare prin diferite accelerații și viteze. În funcție de designul lor, acționările electrice pot genera atât răspunsuri dinamice ridicate, cât și forțe foarte mari. Acestea depășesc chiar colegii pneumatici în condiții extreme. Acest lucru se datorează diferitelor rapoarte mecanice de transmisie. Cu toate acestea, acest lucru are ca rezultat o corelație directă între răspunsul dinamic și forță. Forțele foarte mari, spre exemplu, pot fi realizate numai cu prețul unui răspuns dinamic mai redus și invers. Unitățile de antrenare cu arbore, spre exemplu, sunt utilizate în special pentru forțe mari, la viteze mici sau medii, în timp ce antrenările cu curea dințată oferă un răspuns dinamic la costul însă al unei forțe maxime limitate. Când privim răspunsul dinamic și forța separat, valorile de performanță ale acționărilor pneumatice nu sunt la fel de mari ca cele ale acționărilor electromecanice. Raportul dintre forță și răspunsul dinamic, totuși, este remarcabil în multe aplicații și superior celui al acționărilor electromecanice, în special în ceea ce privește spațiul de instalare. De aceea, pneumatica este foarte potrivită pentru aplicații care necesită o densitate ridicată a performanței. Unitățile electrice sunt utilizate în mod normal dacă o aplicație necesită o poziționare liberă sau secvențe de viteze speciale sau secvențe de viteze și accelerație speciale. Datorită caracteristicilor lor bune de control, acestea pot fi adaptate flexibil la o gamă largă de cerințe și, spre deosebire față de pneumatica standard, se pot aborda, așa cum am zis, un număr nelimitat de poziții intermediare. În același timp, putem să setăm și mai multe tipuri de mai multe profile de mișcare în funcție de sarcină, mai multe profile de regulatori interni care să fie optimizate pentru sarcina diferită în cazul unui proces de fabricație. Servopneumatica este o alternativă interesantă dacă aerul comprimat trebuie utilizat într-o aplicație specifică, de exemplu unde trebuie să avem o protecție electromagnetică sau pericol de explozie. Având un encoder de deplasare, un ventil proporțional și un controller de poziție, servopneumatica, spre deosebire de pneumatica standard, este un sistem controlat cu care se pot realiza poziționări libere și profile de mișcare detaliate. După cum puteți vedea încă din aceste prime slide-uri,
Există câteva concluzii pe care le putem trage și pe lângă asta a apărut o, să spunem, o ramură nouă, partea de servopneumatică, cea care aduce pneumatica mai aproape de acționările electromecanice. Putem să discutăm acum despre rigiditate sau flexibilitate. În cadrul proceselor de mișcare liniară putem să le împărțim în două faze de mișcare, faza de mișcare în sine și faza de menținere la sfârșitul cursei. În cadrul acestui tip de aplicații este importantă tehnologia de acționare. De ce? Depinde de tipul de acționare și de caracteristica fiecăreia, dacă avem nevoie de o aplicație extrem de rigidă sau una care să ne permită profile diferite de mișcare și menținerea forțelor dorite. În timp ce sarcinile de mișcare pură sunt executate foarte eficient de acționările electromecanice, principiul tehnic de funcționare al acționărilor pneumatice le face perfecte pentru aplicarea forțelor continue și menținerea lor pentru orice perioadă de timp. Acest lucru face ca pneumatica să fie prima alegere pentru forțe continue ridicate sau timpi de menținere lungi. În plus față de profilurile de mișcare speciale, o aplicație poate avea nevoie și de o rigiditate ridicată a sarcinii sau de un sistem flexibil în mod deliberat, deoarece acționările electrice de poziționare sunt în general acționate în modul de buclă închisă. Ele răspund imediat la orice abatere din exterior, la orice tip de perturbații. Comportamentul își reglează practic comportamentul și se realizează automat ajustările necesare. În ciuda sarcinilor externe suplimentare, acțiunile electrice își urmează în general traiectoria specifică și, mai mult decât atât, pot să ofere și un feedback în cazul în care există piedici practic în mișcare care împiedică sau îngreunează mișcarea față de profilul prestabilit. Unitățile pneumatice, pe de altă parte, pot răspunde flexibil la influențele externe, chiar și cu forțe continue ridicate. Și de obicei pot gestiona chiar și supraîncărcarea fără efecte foarte mari dăunătoare. Această caracteristică poate fi de asemenea exploatată pentru a absorbi sarcinile de șoc sau de impact, care ar afecta pe termen lung alte tipuri de acționări. Să discutăm un pic și despre precizia de poziționare. Este un aspect extrem de important în momentul în care selectăm tehnologia de acționare. Așa cum bine știți, acționările cu rea oferă o precizie standard la zecime de milimetru. Observați aici și în acest grafic, există totuși o toleranță în funcție de dimensiunea axelor cu curea, în funcție de tipul acționărilor cu curea. Și în cazul în care avem nevoie de axe extrem de precise, putem să alegem cu încredere variantele cu șurub și acolo există familii diferite de axe, cele standard cu șurub sau unele de precizie foarte mare, care împreună cu encodere suplimentare pot să ne ofere precizii la ordinor micronilor. Dacă vrem să vorbim despre pneumatica standard ca și termen de precizie de poziționare, mai bine nu vorbim și lăsăm pe Bogdan să se laude cu precizia de poziționare la curea și la șurub. Cu pneumatica în general putem să facem o oprire suplimentară față de capetele de cursă. Dar după cum puteți vedea și din acest grafic, precizia de poziționare este foarte, foarte scăzută, ceea ce ne face să ne îndreptăm către zona de servopneumatică mai întâi, pentru a atinge precizii de poziționare similare sau aproximativ egale cu acționările electromecanice. Să discutăm un pic și despre greutatea echipamentelor. În cadrul aplicațiilor avem o diferență între masa
acționarilor în funcție de tipul acestora. Vedeți aici, în funcție de cursă, putem să avem o suprapunere la un moment dat. Axele de tip electromecanic au, în cazul gantry, o greutate similară cu acelor pneumatice, dacă discutăm despre sarcini de peste 5, 10, 15 kg, chiar, dar însă dacă depășim această sarcină, deja acționările electrice, vedeți, au o creștere mult mai accelerată, deja devin mult mai grele, din cauza motoarelor din ce în ce mai mari, din cauza accesoriilor externe și, bineînțeles, din cauza profilurilor ceva mai mari ca și dimensiuni. Da, după cum puteți vedea în cele două grafice, avem comparația între gantry și cantilever, adică cilindru cu tijă și cilindru fără tijă. Evident, corpurile sunt diferite. La pneumatică, cu cât sarcina va crește, cu atât și diametrul cilindrului va crește. Astfel, profilul din aluminiu va deveni mult mai greu. Că vorbim de acționările cu tijă, aici lucrurile putem să spunem că se mențin pe o traiectorie constantă și nu există fluctuații foarte mari. Să discutăm un pic și despre amprenta la sol. În cazul acționărilor electromecanice, după cum puteți vedea, avem mai multe tipuri de poziționări în funcție de modul în care atașăm echipamentul de acționare, motorul, asupra axei. Aceasta poate să fie montată fie axial, fie în montaj paralel, și aici observați diferența între montajul paralel pe un cilindru pneumatic, pe un cilindru electric cu șurub sau pe o axă cu șurub. Deci avem aici o variantă la 90 de grade și în cazul acționărilor cu curea avem o dispunere în formă de L. În funcție de tipul de acționare și în funcție de dinamica pe care vrem să obținem, opțional putem să montăm și un anumit reductor care nu face altceva decât să mărească, practic, amprenta la sol în cadrul acționării electromecanice. Deja nu mai are rost această dispută pe parte de amprentă la sol, pentru că vedeți mai jos axele pneumatice omologe celor prezentate de către colegul meu Bogdan, și noi nu avem în zona de acționări pneumatice, nu avem motoare și nu avem alte echipamente care să fie suplimentare și să încarce foarte mult utilajul ca și amprentă la sol. Să discutăm un pic despre costurile de achiziție, operare și mentenanță. În primul rând avem o situație pe care trebuie să o definim din punct de vedere al datelor de proces. Discutăm de aplicații cu o sarcină în jur de 10-25 de kg, axa dispusă orizontal și o axă de tip gantry. După cum puteți să vedeți, există un raport între costul de achiziție a acționărilor pneumatice versus electrice și în funcție de cursă. Acționările pneumatice avem aici pe graficul de jos, avem un cost de achiziție aparent liniar, aparent neinfluențat de dimensiunea de cursă, să spunem așa, însă în cadrul acționărilor electromecanice vedeți că pot exista anumite fluctuații în funcție de funcționalitatea și de performanța pe care vrem să o obținem de la sistemul de acționare. De asemenea, puteți să vedeți în costul energetic, în funcție de un ciclu, să spunem, de un milion de repetări și în funcție de cursă, avem
bineînțeles, un anumit avantaj în acest moment în zona acționărilor electrice. De ce? Costurile legate de aerul comprimat sunt, bineînțeles, mult mai mari decât cele generate de energia electrică necesară acționărilor mecanice. Da, pentru că avem pe lângă echipamentele pneumatice, avem nevoie de un compresor care să ne producă această energie pneumatică, acest aer comprimat. Avem nevoie de curent și atunci este normal ca aceste costuri cu energia să fie puțin mai ridicate în zona de pneumatică. Să discutăm acum un pic, să vedem și evoluția în funcție de o sarcină mult mai mare, de cazul unor aplicații cu o sarcină între 25 și 50 de kilograme. Vedem aici, se menține un cost de achiziție din iar, să zicem așa, pentru constant pentru acțiunile pneumatice, însă diferențele încep să fie ceva mai mici între pneumatică și electrică. De asemenea, și costurile legate de energie pentru un milion de cicluri de funcționare încep să fie diferite. Evident, cu cât sarcina va crește pe cilindru pneumatic, cu atât va fi necesar un debit mai mare de aer. Un debit mai mare de aer înseamnă o turație mai ridicată a compresorului și de aici cresc costurile. Să discutăm un pic și de un alt aspect important, cu necesar de pregătire al personalului. Aici, colegii noștri de la departamentul didactic știu cel mai bine problemele cu care se confruntă, să spunem așa, operatorii din industrie, însă cred că putem să fim de acord, Alex, cursurile și nivelul de pregătire necesar personalului care este responsabil de acționări pneumatice este probabil ceva mai redus decât cel necesar personalului de operare și mentenanță pentru acționări electromecanice, din simplul punct de vedere legat de conceptele de automatizare care se învârt în jurul acestor două tipuri de acționare. Avem nevoie de o parametrizare mult mai complexă în cadrul acțiunilor electromecanice, avem nevoie eventual de o integrare cu un PLC de nivel superior, reglare în buclă închisă, lucruri care necesită, să spunem, un nivel de cunoștință ceva mai ridicat. Evident, putem să fim de acord, dar totodată cred că putem să fim de acord că din acest punct de vedere cresc și costurile cu pregătirea personalului. Cursurile de acționări electromecanice trebuie făcute în mai mulți pași. Cunoașterea motoarelor, cunoașterea acționărilor, partea de automatizare și așa mai departe. În schimb, la pneumatică lucrurile sunt ceva mai simple și ca să fim onești, pneumatica este mult mai veche în piață la Festo decât acționările electromecanice și astfel operatorii în general sunt obișnuiți cu zona de pneumatică. Tocmai din acest punct de vedere există, asta este o sabie, să zicem așa, cu două tăișuri, pentru că în timp ce într-adevăr în momentul de față există în piață personal calificat în zona de pneumatică și care nu necesită investiții atât de mari, în viitor totuși, din ce am observat și în mediul academic, încep să fie din ce în ce mai puțini oameni care tineri care apar în zona de muncă specializați pe zona de pneumatică. Deci asta poate să fie o discuție ceva mai complexă. Costurile pot să fie într-adevăr mai mari, dar dacă ai mai mult personal, poți să îți găsești mai ușor oameni. Bun. Să discutăm un pic și despre partea de conectivitate și monitorizare. Dacă
Sunt, aici putem să atingem mai multe puncte. Desigur, acționările electromecanice oferă un grad ceva mai ridicat de parametri de monitorizare care pot să ne ajute în determinarea, în optimizarea procesului. De asemenea, toți acești parametri pot fi reglați foarte ușor și sunt ușor accesibili, iar efectul schimbărilor se poate vedea imediat și fără o intervenție hardware, mecanică asupra echipamentelor. Dacă discutăm însă despre monitorizarea acestor parametri, având în vedere că toate insulele de ventile, toate controlurile și toate TLC-urile Festo, spre exemplu, pot fi integrate cu aceleași protocoale de comunicații, au, bineînțeles, module de conectivitate cloud, spre exemplu. Deci, din punctul ăsta de vedere, consider un fel de egalitate între acționările pneumatice și cele electromecanice. Parametrii relevanți pot fi monitorizați ușor, indiferent de tipul de acționare. Da, dacă vorbim despre monitorizare, într-adevăr, cele două capitole, cele două tipuri de acționări pot fi în acest moment la egalitate, dar dacă vorbim despre partea de modificare a parametrilor, în zona de acționări electromecanice, lucrurile se fac mult mai rapid și mult mai curat din fața unui calculator. Pe când, dacă vrem să modificăm parametrii în zona de pneumatică, trebuie să mergem pe linia de producție și să ajustăm regulatoare de presiune, drosele și așa mai departe. Bun, cam asta a fost din zona de argumentație, să zicem așa, au fost câteva subiecte pe care le-am considerat de interes, în funcție de discuțiile pe care le-am avut la rândul nostru cu oamenii din industrie. Dacă există întrebări, vă reamintesc că puteți utiliza rubrica de chat și, bineînțeles, va exista și acel capitol de Q&A de la final. Dacă există întrebări, dacă aveți nelămuriri, vă așteptăm să le dezbatem împreună. Bun. Să trecem la un scurt overview al gamei de acționări electromecanice Festo. Aici o să trec ușor în revistă multitudinea de soluții prezente în portofoliul Festo. După cum puteți să vedeți, există cilindri fără tijă, foarte multe tipuri de axe, cu diverse modalități de interconectare a tipului de acționare a motorului, a servomotorului, a motorului pas cu pas sau în mai nou acum și a motoarelor cu controller integrat, a acestor mini motoare, mini controlere. Există, cum am amintit și anterior, aceste axe de precizie și suplimentar pe anumite tipuri de axă. Deci din aceștia puteți să montați și anumite encodere suplimentare, acele displacement encoder, pentru a obține precizie mult mai bună. Dacă discutăm de cilindri cu chitaj integrat, avem și aici o serie de axe noi, aceste axe de tip EGSC extrem de compacte, cu un chitaj foarte robust. Acest tip de axă electromecanică poate fi interconectată cu motoare pas cu pas sau servo, dar avem și varianta aceasta de Simplified Motion Series, de motor cu controller integrat pentru capete de cursă. Dacă discutăm despre sisteme de acționare de obicei, de acționare verticală cu curse foarte lungi, există aceste două tipuri de axe tip Omega, LCC și EHMH, care ne permit să acționăm sarcini foarte mari pe verticală, asigurând un spațiu de lucru optim, în sensul că aceste axe sunt legate doar de sanie, corpul axelor fiind mobil. Se obține practic, se pot obține sisteme gantry, spre exemplu, în care spațiul de lucru de sub manipulator să fie liber pentru alte procese conexe. În cadrul cilindrilor cu tijă avem bine cunoscuții cilindrii Festo, EPCO și SPF, la care am adăugat anul acesta noua gamă de tip EPCC sau EPCS. Sunt cilindrii noi, extrem de robuști, care oferă
o completare a plajei de forță, astfel încât să avem de la cele mai mici forțe și cele mai mici curse pe acționare capă de cursă până la 17 kN disponibil pe cilindrul SBF. Dacă discutăm de module rotative, la fel avem de la cele mai mici module rotative, RMO sau RMS, la așa numitele mese rotative, să spunem așa, sau module de rototranslație, în cazul de față, modulul EHMD. La rototranslație mă refer că avem două tipuri de acționare aici, o masă rotativă, practic, de tip RMB, la care adăugăm și un cilindru electric SBF sau chiar și un cilindru pneumatic dacă discutăm doar de capete de cursă în cazul acestei aplicații de rototranslație. Pentru zona de gripere nu o să discutăm decât despre acest griper EHFS. Este un griper electric, extrem de robust, extrem de competitiv în piață, dar să trecem și la acționările pneumatice. Cum am zis, o să facem doar un scurt overview al acționării, astfel încât să putem să trecem ulterior la exemple propriu-zise de aplicații industriale. Da, după cum puteți vedea, eu am ales să nu le prezint pe toate, pentru că ar fi foarte multe și nu ar avea loc într-un slide. Am ales câteva acționări reprezentative. Dacă vorbim despre cilindrii fără tijă, avem cilindrul DGC sau DGC-K, care sunt cu cuplaj mecanic, adică pistonul este cuplat mecanic cu sania de translație. Avem un cilindru nou de tip DLGF, care este tot cu cuplaj mecanic, dar avem și DGO și SLM cuplaj magnetic. Deci avem o altă tehnologie de deplasare a saniei. Dacă vorbim despre cilindri cu ghidaj, avem un cilindru nou, DGST, este un cilindru cu ghidaj și cu sanie, la fel ca cilindrul DGSL sau SLS. Mai departe puteți observa noul cilindru DGTZ, care are doar ghidaj, la fel ca și cilindrul DFM. Dacă vorbim despre cilindri cu tijă, aici gama este foarte, foarte mare. Avem cilindri ADN, DSBC, DSNU, care sunt standardizați la nivel ISO, dar avem și cilindru cu mai multe suprafețe de montaj, cilindru nou de PDM. Aici ar mai fi o discuție, partea de acționare dublă și partea de acționare simplă, adică acționare cu arc pe o anumită cursă la cilindrii cu tijă. Dar să trecem mai departe la cilindrii oscilanți, unde avem cilindrii DRVS, DSM și DRRD. Spunem oscilanți pentru că în pneumatica industrială 360 de grade sau o rotație completă nu se poate realiza din punct de vedere mecanic. Ce putem să facem ca să atingem acest 360 de grade? Putem utiliza o masă indexabilă de tip DHTG. Iar în partea de gripere, lucrurile ar fi mult mai lungi de discutat, dar am ales să prezint doar două. Griperul DHPS, care este similar cu griperul de la EHPS, de la acționările electromecanice, și un griper simplu HIPL. Bun. Să discutăm în cele ce urmează despre soluțiile de alegere și dimensionare Festo. După cum bine știți, chiar de pe site-ul Festo.ro puteți să accesați din zona de produse
Festo un tab special destinat soluțiilor de proiectare. Și după cum puteți să vedeți, avem aici o serie de soluții Festo pe care unii dintre voi poate deja le cunoașteți, alții nu. Vă încurajăm să le utilizați. Menționăm că noi le utilizăm în activitatea de zi cu zi. Noi ne bazăm practic activitatea oarecum pe aceste soluții de simulare și nu numai. Putem să discutăm în baza lor și este mult mai bine să utilizăm aceste soluții Festo decât să ne bazăm pe datele de catalog, așa cum făceam în urmă cu câțiva ani. Există în cadrul fiecărui element de simulare o serie de să zicem, de calcule matematice în spate care ne ajută să obținem soluția optimă și, bineînțeles, pe care ulterior suntem liberi să o optimizăm suplimentar. Da, sunt într totul de acord cu ceea ce a spus Bogdan și vreau să vă confirm că noi ne bazăm munca pe aceste tool-uri și nu numai. Dumneavoastră puteți să le accesați în mod gratuit, nu există niciun cost dacă vorbim despre aceste elemente de proiectare. În schimb, dacă vorbim despre soluții, avem partea de Fluidro, care este o licență contra cost pentru realizarea schemelor pneumatice și electrice. Dar avem și partea de schematic solution pentru proiectele de tip Eplan, care la fel se descarcă contra cost de pe site-ul Festo. Evident, mai există câteva soluții de dimensionare. După cum o să vedeți, în zona de pneumatică lucrurile sunt destul de simpliste. Nu sunt necesare foarte multe date. În schimb, în zona de acționări electromecanice vă sunt necesare mult mai multe date, pentru că și complexitatea este mult mai mare a sistemelor electromecanice. Să trecem acum la câteva aplicații industriale specifice. O să discutăm în primul rând despre o aplicație foarte des întâlnită, este o stație de înșurubare. Sunt foarte importante în momentul în care discutăm o aplicație, sunt foarte importante datele de proces. Am ales doar câteva date, să spunem așa, esențiale, așa nume. Să luăm o sarcină mai mică de 5 kg, un timp de ciclu de 53 de secunde este o valoare irelevantă, pentru că există alte procese conexe care influențează acest timp de ciclu. Un timp de poziționare, acesta este lucrul esențial, pentru că asta ne impacta, asta ne va ajuta, va fi lucru determinant în alegerea sistemului de acționare, cursa de 50 de mm și poziția de montaj vertical. Ca și informații suplimentare, avem un rit de producție de 3 schimburi, 300 de zile lucrătoare pe an și niște costuri cu aerul comprimat și energia electrică. Dacă vorbim de soluția pneumatică, după cum puteți vedea, costul de achiziție inițial este foarte mic. Avem un aproximativ 250 de euro cilindru cu accesorii, ventil și cam atât. Nu trecem mai departe în grupul de preparare și ne oprim doar pe această zonă. După cum se vede mai departe, soluțiile electrice sunt deja mult mai costisitoare ca și achiziție inițială, dar o să-l las pe Bogdan să se laude cu prețurile lui. Da.
După cum puteți să vedeți, există mai multe variante de soluții electromecanice, de la cele mai performante, cele cu servomotoare și controlere, la cele cu motoare pas cu pas sau cele cu controlere integrate. Ca să fim corecți, într-adevăr, în zona de acțiune electromecanice asta a fost inclus și partea de acționare, deci și zona de motoare, conectică și controlere. Bineînțeles, nici aici nu am intrat în zona de nivel superior, în zona de PLC-uri, necesară operării acestor tipuri de acționări. Dar, bineînțeles, există o diferență de preț, care însă se va vedea și se poate vedea cel mai bine și în diferența de performanță. Ca și proiecție de costuri pe 10 ani în cazul acestei aplicații, avem aici o comparație între ceea ce înseamnă o acționare pneumatică, o acționare electrică de tip Simplified Motion Series și cealaltă variantă de acționare cu motor pas cu pas și acționare servo. Există aplicații în care dacă nu sunt impuse anumite restricții legate de precizie, spre exemplu, legate de un control anume, acționările electrice pur și simplu, iată că nu își justifică, din păcate, costurile de achiziție sau de operare pe o astfel de, pe o plajă de, iată, până la 10 ani, cât am estimat noi aici. Bogdan, dacă tot spui lucrurile astea, eu zic că e suficient, pneumatica a câștigat, merge toată lumea fericită acasă. Uite, pe 10 ani avem niște costuri foarte mici cu pneumatica. Ce ne-ar mai trebui să mergem mai departe? Hai totuși să mergem mai departe. Cum să zic așa, îmi construiesc un caz în momentul de față, n-am dat toate cărțile pe față. Bun, haideți să luăm o altă aplicație, să complicăm un pic lucrurile, să discutăm despre o stație de transfer. Și aici lăsăm o sarcină destul de mică, 1,5 kg aproximativ, un timp de ciclu de 23 de secunde, un timp de poziționare orizontal undeva la 5 secunde, vedeți aici totuși niște curse destul de mari. La fel lucrăm în 3 schimburi, 300 de zile pe an și avem aceleași costuri cu energia electrică și aerul comprimat. Din nou, dacă ne uităm la prețuri, pneumatica stă foarte bine. Comparăm 6.500 de euro cu 13.000 de euro. Eu cred că lucrurile sunt destul de clare și în acest... Da. Doar că am pregătit următorul slide, care te cam contrazice. Din păcate, într-adevăr, avem o investiție și o să pun accent un pic pe cuvântul investiție inițială, pentru că acțiunile electromecanice în momentul de față reprezintă o investiție și trebuie să văzute ca o investiție. Iată că pentru această aplicație putem să observăm costurile extrem de ridicate referitoare la consumul energetic într-o proiecție de același tip în care am considerat aceleași valori de cost energetic. Iată că investiția inițială în echipamentele electromecanice se amortizează în numai 3 ani. Ulterior, existând o diferență foarte mare de costuri, vedeți aproape dublu, între acționările electrice și acționările pneumatice. Trebuie să ținem cont și de adaosul de funcționalitate, de flexibilitate și de control pe care îl oferă această variantă electrică. Deci, mai continuăm și cu alte exemple. Mergem până la capăt. Dacă tot am început. Bun. Avem și aplicația 3. O aplicație de rejectare piese defecte din fluxul de fabricație. Aici am ales o aplicație destul de restrictivă, să spunem așa, din punct de vedere al performanțelor. Avem tot așa rit de producție de 3 schimburi,
avem însă o viteză de producție extrem de mare, 200 de piese pe minut. Aici, tot așa, aparent, aș spune că este o aplicație foarte simplă, că acționările pneumatice sunt câștigătoare. Da, dacă vorbim despre costurile cu investiția, da, nici nu se pune problema să nu fie câștigătoare aplicațiile pneumatice. Da, așa este, după cum vedeți și în acest slide, există o soluție pneumatică extrem de competitivă ca și costuri. Din păcate, pentru această aplicație, pentru că am impus un ciclu de producție de 200 de piese pe minut, acționarea de tip Simplified Motion Series, practic cea mai apropiată ca și investiție inițială, nu poate atinge timpul de ciclu necesar. Dacă ar fi putut să atingem un ciclu de producție cu acest tip de Simplified Motion Series, probabil competiția, să zicem așa, sau costurile ar fi fost mult mai mici, însă o să alegem totuși și o soluție cu axă cu curea și servomotor, cu un cost de achiziție de aproape 10 ori mai mare, iată, decât al soluției pneumatice. Și să vedem și ce înseamnă calculul pe 10 ani, cu o rată de rejecție a pieselor de 5%. Da, dacă ne uităm la cicluri pe an, avem undeva la 3.600.000 de cicluri pe an. Costul energetic anual pentru zona de pneumatică este aproximativ 98 de euro, iar în zona de electrică 20 de euro. Putem vedea în grafic proiecția pe 10 ani. Lucrurile stau destul de bine pentru zona de pneumatică și pot să spun că destul de rău pentru zona de electrică, unde amortizarea investiției se va realiza în 24 de ani. Da. Generația următoare va observa practic avantajele în cazul acestei rate de rejecție, dar dacă însă avem o rată de rejecție dublă, situația devine ceva mai apropiată ca și costuri, însă trebuie într-adevăr să recunoaștem un avantaj în continuare pentru pneumatică. O să trec peste acest slide foarte repede pentru că încă nu mă avantajează și deși colegul meu râde, nu o să mai râdă după acest slide, care într-un final, dacă avem o rată de rejecție a pieselor de 20% și practic asta ne interesează, de câte ori se va acționa acel element, da? Fie că este el pneumatic sau electric, pentru că dacă avem o rată de rejecție mică, asta înseamnă că produsul stă pe loc, practic, da? Deci nu se execută atâtea cicluri. Dacă totuși avem o utilizare continuă sau destul de frecventă a elementului de acționare, electrica, ce face electrica, Alex? În acest moment, electrica va câștiga, dar lucrurile pot să pară destul de simple în această discuție, dar de fapt ele sunt mult mai complicate în spate, iar noi vorbim doar despre investiția în echipamente și despre utilizarea lor. Nu vorbim despre reparații, nu vorbim despre partea de mecanică și așa mai departe. Ai avut un răspuns la tine, mă așteptam să zici altă întrebare sau altceva. Da, bun. Cred că v-ați făcut așa o idee referitoare la aplicații. Să avem totuși și niște concluzii. Vedeți în acest slide un overview, să spunem așa, o imagine de ansamblu asupra acționarilor pneumatice versus acționări electrice, gamă simplified, gamă intermediară și gamă servo. Cred că suntem de acord, cred că deja le-am definit un pic. Acționările electrice sunt extrem de flexibile în operare, oferă viteze, oferă acuratețe și oferă o dinamică practic extrem de bună.
Da, pneumatica oferă o soluție compactă, o simplicitate a punerii în funcțiune, da, nu vorbim despre controlere, PLC-uri și așa mai departe, dacă vorbim despre acționare simplă, avem forțe mult mai mari în zona de pneumatică decât în zona de electrică. Avem o menținere a forței în punct final, fără niciun fel de problemă. Că veni vorba de menținerea asta în punct final, există totuși și ceva unități de clamping, unități de menținere pneumatice care se pot pune pe acționări electromecanice, dar nu sunt și acționări electrice care se pot pune pe acționări pneumatice. Deci, bun. Să ne bazăm practic acum și pe aplicațiile pe care le-am deschis înainte. Avem niște concluzii foarte simpliste. Dacă discutăm de curse lungi și număr ridicat de cicluri, atunci victoria este a acționărilor electromecanice. Dacă vorbim de curse scurte și menținerea forței, atunci acționările pneumatice nu au un mesaj. Bun. O să avem aici și un overview ceva mai detaliat, să spunem așa, cu avantajele și dezavantajele acționării electromecanice față de acționările pneumatice, care nu prea știu decât câteva poziții intermediare greu de obținut și poziții de capăt cu o precizie destul de mică. Aici, la acționări electrice, avem un profil de mișcare flexibil și ușor programabil. Dinamică ridicată, cum am spus și înainte, rigiditate, reglare extrem de ușoară a sistemului, dar trebuie să recunoaștem anumite costuri inițiale ceva mai ridicate decât ale acționărilor pneumatice, posibilă amprentă la sol mai mare, o capacitate limitată la suprasarcină. Insist întotdeauna pe dimensionarea corectă a acționărilor electromecanice și de asta vă încurajez să ne contactați ori de câte ori vreți să dimensionați o astfel de aplicație și asta implicit presupune o proiectare relativ complexă a sistemului, dar pentru asta suntem aici. Acționările pneumatice sunt eficiente din punct de vedere al costurilor și cred că putem să ne oprim aici. Avem o întreținere redusă, durabilă, fiabilă, echipamentele fiind foarte robuste. Avem un grad de protecție ridicat, precum și protecție ATEX. Avem o amprentă mică la sol, deci nu ocupăm foarte mult spațiu. Instalare și configurare ușoară și supraîncărcare până la 100% posibilă. Ca și dezavantaje, avem un consum ridicat de energie, avem zona de pierdere de energie, pentru că acționările pneumatice nu sunt tot timpul, nu sunt 100% etanșe și atunci este normal să avem aceste pierderi de energie. Avem o rigiditate, să spunem, mai redusă și mișcare fără poziții înclinate, adică fără momente și forțe laterale. Sunteți și zgomotoși. Așa suntem noi ăștia mai simpli, suntem mai zgomotoși întotdeauna. Bun. Cred că după această prezentare ați văzut că nu doar costul de achiziție este întotdeauna factorul decisiv pentru alegerea unei tehnologii de acționare. Acesta este doar vârful icebergului. Există mult mai multe lucruri în spate pe care trebuie să le luăm în considerare. Complexitatea la punerea în funcțiune, mentenanța, consumul energetic și așa mai departe. Bineînțeles, cu toții am vrea să fim pe un caz ideal în care toată lumea ia în considerare toate variabilele posibile și astfel să ajungă la decizia corectă, fie ea în favoarea acționărilor electrice, și așa vă spun să fie, sau a acționărilor pneumatice, însă
realitatea nu este întotdeauna aceasta. Bogdan, da. Care este cea mai bună acționare? Pneumatică sau electrică? Electrică, dar depinde. Depinde, asta este răspunsul corect. Nu cred că avem un câștigător clar, nu cred că putem să, și nu asta este scopul prezentării, să avem un câștigător, însă cred că acum avem cu toții o idee mult mai bună despre pașii pe care trebuie să-i facem ca să determinăm varianta optimă. Deci, ca să concluzionez, cea mai bună soluție este ca cele două tehnologii să fie utilizate împreună. Așa este. Bun, să vedem acum dacă există ceva întrebări din partea noastră. Am ajuns deja la finalul acestei prezentări. Dacă există întrebări, vă încurajez să le puneți în zona de, în rubrica de chat. Dacă o să vă lăsăm câteva minute, să spunem așa, să aveți timp să scrieți anumite întrebări. Dacă nu vă vin acum anumite subiecte de dezbătut, vă reamintim că aveți posibilitatea să ne contactați atât pe mine cât și pe Alex via e-mail pe adresa unică tehnic@festo.ro sau pe adresele noastre personale. Oricând aveți un subiect tehnic, putem să îl discutăm. Bun, cum credem că se va dezvolta acest domeniu în viitor? Este una dintre întrebări. Dacă discutăm despre acționările electromecanice, este un pic este un pic ciudat, nu neapărat ciudat ceea ce se întâmplă, dar cele două tipuri de acționare am impresia că se apropie și încearcă să atingă performanțele cele una altea, dacă mă exprim ok. Adică, în momentul de față, acționările electromecanice încearcă să devină din ce în ce mai compacte, din ce în ce mai simple de utilizat, din ce în ce mai robuste și optimizate din punct de vedere al consumului energetic. În timp ce acționările pneumatice, Alex, dacă greșesc, sper să te rog să mă corectezi, încearcă să acopere aceste lacune, să spunem așa, în complexitatea sau în posibilitatea obținerii unor mișcări complexe sau unor mișcări precise prin servopneumatică sau prin pneumatică digitalizată. Da, am vorbit deja despre pneumatica digitalizată într-un alt webinar. Este vorba despre noul terminal inteligent VTM. Nu am vrut să-l aducem în discuție pentru că nu acesta era scopul. Lucrurile s-au dezvoltat foarte mult. Vă rog să vizionați sau să revizualizați acel webinar cu VTM. Bun. Se pare că nu mai avem întrebări. Vrem să vă mulțumim pentru participarea într-un număr atât de mare la webinarul nostru. Vă mulțumim pentru atenție. Vă recomandăm să vă înscrieți și la următorul webinar Festo, care va avea loc în data de 3 decembrie. În cadrul acestui eveniment, colegul nostru Cosmin Tacea, manager al Departamentului Tehnic Festo România, o să vă prezinte aspecte legate de automatizările de proces continue, robineți cu acționare pneumatică.
Vă încurajăm să ne urmăriți pe social media, pe site-ul FESCO, pentru update-uri legate de evenimentele FESCO, exact cum este acest webinar, cum vor fi și cele din viitor, sau noutăți legate de soluții și produse. Mulțumim mult! O zi bună!